Așa pun. Când îl pornești? L-am pornit deja. Yo, salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod de Block Mango cu Maia. O aveți chiar aici care v-a zis sal, guys. Ok, deci haideți să dăm drumul. Au, și să nu uitați să dați like și să vă abonați. Cred că o să pun bureții ăștia aici. Deși pentru cei care nu știu Block Mango, ăla veți aici pe canal, alături de prietena mea Maia. Așa, în sfârșit, că nu înțeleg de ce, dar mi se pun toate cu litere mari. Hai să-mi cumpăr Maia vrea să-mi dea niște gol, dar l-a furat acest domn ciudat. Așteptați o secundă. Nu știu ce faci mai, dar n-am nevoie de acești bureți, dar mă rog. Oh! Uitați-vă numai la sabia mea pe care o țin. Uitați-vă ce ciudată e. Nu cred că pot să o văd. Așa, dacă nu vedeți, am sabia. Deși nu îl am permanent, dar îl am pentru 7 zile. Eu cred că acum o să mă duc pe mijloc. Deci au pus sticlă în loc de cuburi sau blocuri. Ce doamne a făcut? Tocmai ce prietena mea Maia a căzut în void. Păcat de tine, Maia. Dau fireball pe green. Eu mă duc să mai cumpăr blocuri ca să fac un drum ca lumea pe mijloc. Și să scrieți în comentarii dacă vreți să mai fac videoclipuri de genul ăsta cu Block Mango alături de prietena mea Maia. Ups, am ieșit de pe Block Mango. Spunem că mă dă înapoi în meci. Perfect. Mi-am luat falling damage. Bine asta, bine. Cred că asta e blândă.
dată am fost full diamond într-un meci și am căzut în void. Firepool? Bă, dar numai unul pot să cumpăr. Cred că o să stau ca să mai îmi cumpăr unul. Dacă mai omor, nu m-am câștigat. Bă, nu-i corect, frate, și merită să mergem pe ei, scrie în chat dacă nu ești. Se rezolvă. Hai pe el. Bă, nu-i corect. Bă, dar unde e Pellegrini? Dar de unde o tras? Maia, dacă mă vezi, poți să vii să mă ajuți că sunt pericol sau ceva de genul. Cam aici o să se încheie și videoclipul.
Nu uitați să dați like și să vă abonați la canal. Noi o să ne revedem data viitoare. Pa, pa!